Bună seara, prietenilor! Și ne aflăm la Reșița, la neamurile mele. Este ziua unei mătuși de-ale mele. Și cum ieri nu v-am cântat colindă pentru că am fost la Kiev și eram dormit de vreme, am zis să vă cânt astăzi o colindă. Mi-a recomandat o tanti de la un salon la care am fost alaltă. Colinda se numește Vin colindători lerui ler. Este colindă super frumoasă, cântată și Tudor Gheorghe. Și chiar am ascultat-o și mi se pare că e foarte faină. Deci, ascultare plăcută vă doresc. Mai este o zi și vine Moș Crăciun. Haideți să cântăm. Vin colindătorii, cum venea odată leruile, să colinde seara asta minunată leruile. Dă lingura arsă, lis ochii în lacrimi leruile. Prea degeaba sânge, prea degeaba patim, leruile. Gazdelor creștine, să-i primiți în casă, leruile. Și cum se cuvine, să-i poftiți la masă, leruile. Ni trimite sfântul să ne încerce mila, leruile. Domnii mari de astăzi să-și deschidă vilă, leruile. Șovăienic pasul, mâinile pâlpâie, leruile. Tremuralic glasul, nu știu să colinde, leruile. Dacă stau la poartă și nu-mi zic nimic, leruile. Domnilor de astăzi să vă apuce frica, leruile. Mută-i întrebarea ce răsună afară, leruile. A murit degeaba ce-ați făcut din țară, leruile. Tot îi fric și-n foame cu tot mâini întinse, leruile. Pe la porți străine, ce ne stau închise, leruile. Vin colindătorii, cum venea odată, leruile. Să colinde în seara asta minunată, leruile. Dă lingura arsă și lis ochii în lacrimi, leruile. Prea degeaba sânge, prea degeaba patim, leruile. Deci atât de tare m-a emoționat această cântare, această melodie, că am părul de găină jur. Sper să vă placă și vouă. Vă pup. Ne vedem mâine seară în Germania. Vă pup. Seară minunată.